a avut prilejul să încerce sau să cunoască aproape toate religiile importante ale lumii. A încercat aproape toate substanțele și toate tehnicele capabile să-i ofere anumite trăiri spirituale. Totuși nu a avut niciun pic de odihnă în acestea de-a lungul timpului. Cred că în jur de 12 ani a tot peregrinat lumea întreagă prin aceste experiențe și nu și-a găsit nicio odihnă în ele. Singurul loc unde a aflat mângâiere a fost în ortodoxie prin cunoașterea Sfântului Sofronie Saharov și despre care o să ne povestească mai pe larg în seara aceasta. Dacă veți avea întrebări, puteți să le rostiți atât cu voce tare, cât și pe bilețelele ce le vedeți la marginea băncilor. Și totodată, la final, o să avem aici, probabil, niște cărți de vânzare de ale dânsului și să-l ascultăm. I am happy to be here back home again in this church. Mă bucur să mă întorc acasă, în această biserică. Many years ago I spoke here to the students also, I think. Acum, Yes. acum mulți ani am fost aici, le-am vorbit studenților de la teologie. And it's a wonderful church. I like it very much. E o biserică minunată și îmi place foarte mult. If I were not yet Orthodox, Dacă nu aș fi fost deja ortodox, just by listening to the singer tonight, I would be Orthodox tonight. aș deveni ortodox ascultându-i pe cei care cântă în cor. It was just transporting me in another sphere of beauty, of heavenly beauty. So beautiful. Thank you. I don't know if you're the singer or not. Anyway. Corul m-a transpus într-o altă lume, într-o lume foarte frumoasă. Nu știu dacă voi sunteți corul, dar mulțumesc. It's that beauty which is so attractive to this beauty of orthodoxy, which I found also in Father Sophrony. I don't say Saint Sophrony because it was my friend Father Sophrony. Tocmai această frumusețe m-a atras și la fratele Sofronie, la părintele Sofronie. Nu o să-i spun Sfântul Sofronie, pentru că pentru mine era un prieten. The thing is, why? I cannot prepare anything. I wanted to prepare something for tonight, I forgot everything. Am pregătit ceva pentru seara asta, dar am uitat tot. So, I must invent. Deci trebuie să inventez pe loc. Because, for me, what is orthodoxy for me? After now 42 years, I'm 42 years now in orthodoxy. Oare ce este ortodoxia pentru mine? De 42 de ani eu sunt ortodox. It is one is this beauty which we heard in the choir singing, and the other is it is something very personal. Pe de o parte e această frumusețe de care m-am bucurat ascultând corul și pe de altă parte este ceva foarte personal. Can I just ask who has read my book, knows a bit my story? Can I see who Cine a who's read citit the book? cartea? Cine îmi știe povestea? Să ridice mâna. Not very many. Mai sus, poate. Buy it. You will not regret it. Money back if you don't like it. Cumpărați-o, că nu o să vă pară rău și vă dau bani înapoi dacă o să vă pară. So let me just say in few words, I have been very disappointed by Catholic Church as a boy. Să vă spun pe scurt, am fost foarte dezamăgit de Biserica Catolică atunci când eram mic. So I was thirsty for something, and they didn't give me food. They did not give me spiritual food. Eu eram foarte înfometat după ceva și biserica respectivă nu mă hrănea spiritual. So I was looking, is there something better in another place? Și mă întrebam, oare există ceva mai bun altundeva? So I went traveling for 12 years around the world, 2 milioane kilometers. Deci 12 ani am călătorit în jurul lumii, 2 milioane de kilometri. And I tried with Islam
Și am încercat islamul in Afghanistan, in Pakistan, in Islam countries where I traveled. în Afganistan, Pakistan și în alte țări islamiste. And I was going on for next 7 years in Hinduism in India. Apoi 7 years. am petrecut 7 ani în India, în hinduism. And I was disappointed because it is a fantasy religion. Și am fost dezamăgit pentru că e o fantezie, nu e o religie adevărată Impersonal. și impersonală. And then I went to Tibet and after that became Buddhist monk Apoi am mers în Tibet, am devenit călugăr budist. for 2.5 years and I reached Nirvana. Timp de 2 ani și jumătate am ajuns la starea de nirvana And again it was impersonal. There was never a person. și din nou era ceva impersonal, nu am găsit o persoană acolo. Where there is no person, there is no heart. Unde nu există o persoană, nu există o inimă. And with Father Sophroni, in the very first moment, I found a heart. Și cu părintele Sofronie, din primul moment am descoperit o inimă. And when you were singing, who was ever singing up there, it touched my heart. Și când v-am ascultat cântând în cor, mi-a străpuns inima. And even in Catholicism, amazingly, I found that the Catholic Church, when they separated from Orthodoxy in 1054, they went from heart to head. Chiar și Biserica Catolică, când s-a despărțit de Biserica Ortodoxă în 1054, a trecut de la inimă la minte. Whereas Orthodox is my way is from head to heart. That's the opposite direction. În schimb, în cazul Ortodoxiei, direcția e inversă, de la minte spre inimă, cel puțin în cazul meu. And I must tell you a little joke. I learned it here in Romania. You know, about coming from Catholicism, I found that Father, Son, Holy Spirit, somehow they have Father, Son, and Pope, because the Pope is infallible. See, so Aș vrea să vă spun o glumă, eu venind din catolicism, știți că în general Sfânta Treime e formată din Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, în catolicism este Tatăl, Fiul și Papa. I have become friend with Pope Benedict because he was German. He read my book and I had contact with him. L-am cunoscut pe Papa Benedict pentru că el e din Germania, el mi-a citit și cartea, am discutat cu el. And he said, I know that Orthodoxy is the true faith. He said it from his own mouth. I know it. But if I say that publicly, they will cut my throat in Vatican. Și Papa Benedict a spus, știu că ortodoxia e credința cea adevărată, însă dacă o declară în mod public, l-ar executa în And Vatican. my friend answered, when he said, I know that Orthodoxy is the true faith, he said to Benedict, it's nice to hear from your mouth which is infallible. That Orthodoxy is the true faith. You see. Prietenul meu, când a auzit lucrul acesta din partea Papei Benedict, a spus, mă bucur că o aud din gura dumneavoastră, care spune doar adevărul. So the joke goes like that. Father and Son and Holy Spirit want to make Easter holidays. So the Father suggested, let's go to the seaside. It's nice on the seaside. We'll have nice holidays. Deci, lăsând gluma la o parte, Sfânta Treime e formată din Tatăl, Fiul și Sfântul Duh și Părintele a propus să mergem la mare pentru sărbătorile pascale. So the Holy Spirit says, oh, I've been lingering over the waters from the creation. I have enough. I don't want to go to the seaside. Tatăl din Sfânta Treime spune, eu știu, m-am fost la mare, eu am creat-o, nu mai vreau să merg acolo. So the Holy Spirit says, let's go to Jerusalem. Sfântul Duh spune, hai să mergem în Ierusalim. And Jesus said, Easter holiday in Jerusalem, I have bad souvenirs. I think I'd not like to go there now for Easter holidays. Și fiul spune, Paștele la Ierusalim, parcă nu-mi sună prea bine, știu eu ce se întâmplă acolo. But Jesus said, let's go to Rome.
Dar Iisus spune, hai să mergem la Roma. And the Holy Spirit says, one great idea, I haven't been there since 1054. Și Iisus spune, hai să mergem la Roma, la care Sfântul Duh răspunde, foarte bună idee, n-am mai fost la Roma din 1054. So, what happened in the Catholic Church was, of course, that brains. Father Sophrony, in the beginning when I met him, he said to me, Klaus, I warn you, he said, we spoke French together, I warn you from theologians who have a bibliothèque in their brain, but no Christ in their heart. Deci problema la Biserica Catolică e că se bazează foarte mult pe minte și Părintele Sofronie mi-a zis chiar când l-am cunoscut, Klaus, ai grijă, fii atent la teologii care au o bibliotecă în mintea lor, dar nu au nimic în inimă. I think this is one of the most important warning, because even in Orthodoxy we have people, they have a bibliothèque, they study theology, but they don't know Christ. Și cred că asta e un mare pericol în Biserica Ortodoxă. Există acei teologi care știu foarte bine teologia, dar care nu îl au pe Hristos în inima lor. I am in Orthodox lands since 40 years, in Russia, in Greece, in America, all over where there are Orthodox people. Sunt în Biserica Ortodoxă și pe pământuri ortodoxe de 40 de ani. Am fost în Rusia, în Grecia, în America, peste tot unde există oameni ortodoxi. And I found there are two sorts of clergy people in Orthodox, in all religion, in Orthodoxy also. Two kinds of clergy. Și am descoperit că există două tipuri de clerici în Biserica Ortodoxă și în toate bisericile. Theologians and fathers. Teologi și părinți. And the people, they don't want theologians. It's important theology, okay, but we need fathers. I needed a father. I needed a person, again, personal. Și oamenii nu au nevoie de teologi. Da, teologia e importantă, dar oamenii au nevoie de părinți. De asta am avut eu nevoie, de o persoană. For me, one of the greatest mistakes Orthodox people do in general, they want to convince the Protestants, the Catholics, or atheists, they want to convince them that Orthodoxy is the only true faith. Din punctul meu de vedere, cea mai mare greșeală pe care o fac ortodoxii e că încearcă să-i convingă pe protestanți, pe catolici, pe orice altă denominațiune că Biserica Ortodoxă e calea cea dreaptă. And they are wrong. Și se înșeală. I mean, technically they are right, of course. We know that Orthodoxy is the true and only faith Christ gave us. He didn't give us Catholicism or Vatican, nor Luther, he gave us Orthodoxy. That's true. But the problem is when we discuss with atheists, ex-communists or whatever, they don't know that. So it's two monologues. He has his idea, I have my idea, and there's two monologues. And that's not personal. That's a fight. Și noi știm că e adevărat. Hristos a lăsat biserica, și anume Biserica Ortodoxă. Însă noi nu putem să le spunem ateilor lucrul acesta, sau foștilor comuniști, pentru că ei nu au această noțiune. Deci noțiunile noastre, adevărul nostru și adevărul lor, se bat cap în cap. I had a lot of experience with all religions. If Father Sophrony would have, when I met him, tried to convince me about Orthodoxy, I would not be Orthodox today, I think. Eu am experimentat aproape toate religiile. Dacă Părintele Sofronie mi-ar fi spus despre ortodoxie, ar fi încercat să mă convertească la început, eu n-aș fi fost ortodox acum. Father Sophrony was love made visible. That's Orthodoxy. Love become made visible. Părintele Sofronie era dragostea întruchipată și asta cred eu că e ortodoxia, dragostea întruchipată. And this is what I'm trying to copy him now, or Father Zacharias. He will be in Romania soon also, I think. Father Zacharias is the follower of Father Sophrony, or Father Raphael Noica. You know, we have been all friends at that time. So. Și asta încerc și eu să fac acum. Și Părintele Zaharia, la fel, cred că o să vină și el în România, este un ucenic al Părintelui Sofronie, la fel și Părintele Raphael Noica, am fost cu toții o... When I met Father Sophrony, I must tell you a little bit because it's somehow my story, but
the point for me is not to tell you my story. My point is, somehow I remember, those who read my book, I have been friends with Mother Teresa in Calcutta. Okay. Când l-am cunoscut pe Părintele Sofronie, trebuie să vă spun povestea cum l-am cunoscut și nu pentru că aș vrea să vă vorbesc despre mine, ci pentru că e important să știți. Cei care mi-ați citit cartea știți că am cunoscut-o și pe Maica Teresa în Calcutta. When I met her, she told me a very important sentence. She said, Klaus, I want everybody who comes to me goes away richer. Și un lucru foarte important pe care mi l-a spus Maica Teresa când am întâlnit-o este următorul. Klaus, vreau ca toți cei care vin la mine să plece mai bogați. So I want you, when you go out of that door, that you are richer. So it's not my story. I want to give you something that you go home richer. Asta vreau și eu pentru dumneavoastră în seara aceasta. Când plecați acasă, să plecați mai bogați. Nu vreau să vă spun povestea mea pur și simplu, ci vreau să luați ceva din ea. Mother Teresa said to me, we must win the hearts of the people. Not to convince them with theology, we must win their hearts. Maica Teresa spunea că noi trebuie să câștigăm inimile oamenilor, nu să-i convingem, nu să-i învățăm teologie, ci să le câștigăm inimile. And how many Orthodox people I meet all the time, all over, Romanians but also Greek, they are like robots. They say we are right, everybody is wrong. Like the Muslims, they say the same. Everybody is wrong, we are right. It is impersonal. It's not personal. It's not a meeting of face to face. Majoritatea ortodoxilor pe care îi întâlnesc, fie că sunt români, fie că sunt greci, spun că noi avem dreptate, ceilalți greșesc. Și până la urmă asta nu seamănă foarte, foarte bine cu islamul. Nu așa spun și ei? Let me maybe as an example, what I mean with personal. Person is so important for Orthodoxy because that's the way, that's what I say is love. We must be love and not theology. A fi personal, a fi o persoană în Ortodoxie e foarte important, pentru că iubirea e foarte importantă. On every package of cigarettes is written smoking kills, isn't it? Pe pachetele de țigări scrie fumatul ucide, nu? Everybody knows it's true, but they smoke anyway, you see? Toată lumea știe că e adevărat, dar totuși fumăm, nu? Everybody knows Bible verses. I am the truth, I am the love. Bible verses. Everybody knows they are true, but they don't care. They don't. Yes, true, but it doesn't bother me. It doesn't touch me. That's the problem. Foarte multă lume știe versete din Biblie. Eu sunt calea, adevărul și viața. Lumea le știe, dar nu-i atinge la inimă. Asta e problema. So we have not to do with the system of orthodoxy, with religion. Orthodoxy is something different, very different. Deci nu vorbim de un sistem ortodox. Ortodoxia e ceva cu totul diferit. I would say orthodoxy is not even religion. It's not religion. Aș spune chiar că ortodoxia nu e o religie. Because I tried all religions of this world. Pentru că eu le-am încercat pe toate religiile. And let me say it this way, religion for me is, imagine an aquarium, a big aquarium, and there's a fish inside, in the aquarium. Și pentru mine religia e următorul lucru. Imaginați-vă un acvariu cu mulți pești în el. So the glass protects the fish, Sticla protejează peștii. like religion, the law, the rules, the tradition protects the people. Așa cum religia, regulile, tradițiile protejează oamenii. But he's prison in the aquarium. He's a prison. He cannot go out. Dar e o închisoare. Peștii nu pot ieși de acolo. And the moment Jesus Christ comes in your life, he takes the fish, he takes your heart, and puts it in the ocean. That's freedom. Și în momentul în care îl primești pe Hristos în viața ta, El te ia peștele, îți ia inima și te pune în ocean. Asta înseamnă libertatea. And then religion becomes revelation. Și apoi That's orthodoxy. religia devine revelație. Asta înseamnă ortodoxia. But the ocean, there are sharks. It's dangerous to live in the ocean. Dar în ocean sunt prădători, rechini. Yes, predatori. There are many predators. So they can attack the fish. Deci pot să atace peștii. And this happens. And then you have the war.
Și acest lucru se întâmplă. And you're eaten by television, by alcohol, by pornography, by many things, by money, by overeating. That is in the ocean. But I don't want to live in an aquarium. You see, that's religion. Și acest lucru se întâmplă. Suntem atacați de televizor, de alcool, de bani, de mâncatul compulsiv. Toate lucrurile astea se întâmplă și asta înseamnă să fii liber. Dar tot n-aș vrea să locuiesc în acvariu. And the fish will not survive in the Atlantic or in the Pacific. But he survives when Christ is with him. When Christ reveals, and that becomes person. That's personal. That's the difference. Then a Bible verse is your verse. Un pește nu ar supraviețui în Oceanul Atlantic, în Oceanul Pacific, decât dacă Hristos este cu el. Când Hristos ni se descoperă, atunci noi suntem protejați. Și atunci versetul biblic vine în inima noastră. I thought, you see, I've done yoga for so many years, meditation, so many years. And I thought, of course it's relaxing. Why do people make yoga? Because it's relaxing. Business also, of course. But it's relaxing. Eu am făcut yoga foarte mult timp și meditație și pentru mulți ani și m-am gândit, da, chiar e relaxant. E și un pic de business, dar chiar e relaxant. But it is not transforming. Dar nu te transformă, nu te schimbă. It's just rules and sittings and organizing and what kind of stuff. It doesn't transform you. Sunt reguli, tot felul de reguli de urmat, dar nu te schimbă. As Buddhist monks, we had 2,200 rules to follow, even where to piss. Everything was ruled, everything was organized, but it didn't transform me. It gave me rules of behavior. Cât timp am fost călugăr budist, aveam de urmat 2200 de reguli, dar nu m-au schimbat. And orthodoxy is the same. It can be rules of behavior. You must do the fast. You must do. You must do. You must do. You must do. It's not wrong, but if not Christ inside, it becomes a tradition. It becomes a culture, and it's empty. Și în ortodoxie e la fel, avem tot felul de reguli, tot felul de tradiții, să postim, să facem aia, să facem cealaltă. Și nu este rău, dar atâta timp cât rămân doar regulile astea, e vorba de tradiție, e vorba de cultură, dar nu ne schimbă. So when I met Father Sophronia, it was God is very funny sometimes. You know, the way he's doing is very strange, surprising. Even today, he's constantly surprising me. Dumnezeu e foarte amuzant câteodată, mă surprinde până în ziua de azi. I want to go left and right and get a kick from God, I go left. And I will go too much left, kick, you go right again. He's surprising me all the time. He's my friend. Jesus is my friend, really. I cannot say otherwise. Good. Okay. Vreau să o iau spre dreapta, Dumnezeu mă împinge, o iau înapoi spre stânga, merg prea mult spre stânga, o iau înapoi spre dreapta, Dumnezeu mă surprinde și în ziua de azi. Dar e prietenul meu, așa că... So, I had converted in the cathedral in Lausanne, Switzerland. To became a Christian, not Orthodox, but a Christian first of all. Jesus spoke to me. Eu m-am convertit într-o catedrală din Lausanne, din Elveția, și am devenit creștin, nu ortodox, dar creștin. Dumnezeu mi-a vorbit. For those who have not read my book, I had a deal with Jesus because I didn't know Jesus. If you are risen from the dead, then you're living. If you're living, I can talk to you. Otherwise, you're dead. I cannot talk to you. And he spoke to me. Pentru cei care nu mi-ați citit cartea, poate nu știți, dar eu i-am spus lui Hristos, dacă tu ești mort, eu nu vorbesc cu tine. Dacă tu ai înviat din morți, atunci da, voi vorbi cu tine. Și Dumnezeu mi-a vorbit. So he said to me during a Christian meeting, "Come, I have forgiven you everything." That loud voice, I heard his voice. "Come, I have forgiven you everything." I-am auzit vocea foarte clar și Hristos mi-a spus, vino, ți-am iertat totul. I didn't realize at the moment I was just very much touched by his presence. The person was there that spoke to me. That was touching me. The touching of love with these words. Am fost uimit de prezența lui, l-am simțit ca pe o persoană și m-a atins iubirea lui pe care am simțit-o. Later understood, of course, in Islam you are punished. You break the law. In Catholicism, you don't go to church, they tell you go to hell. You're always punished. In Buddhism, you are punished to reincarnation, which is a punishing. In Hinduism, the same. And he said, I forgave you everything. He said,
come, I have forgiven you everything. That was boom. În islam ești pedepsit dacă greșești. În catolicism la fel, dacă greșești, ajungi în iad, așa ți se spune. În budism la fel, în hinduism la fel. În schimb, în ortodoxie mi s-a spus, te-am iertat. And then I was so scared that I ran out of the cathedral, and Jesus next day spoke again to me. Am fost atât de speriat încât am fugit din catedrală. A doua zi, Hristos mi-a vorbit din nou. Because I was so scared. So he said to me again, loud in my ear, don't be afraid. In my name you will always be stronger. Eram foarte speriat și Hristos mi-a spus, nu-ți fie frică. În numele meu întotdeauna vei fi puternic. So when Christ speaks, I think this is something eternal words. When he speaks, it's always eternal. Când Hristos vorbește, cuvintele sunt eterne. At that time, when I heard these words, I thought, oh, it's great. I will be stronger all the time. Bo, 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 bo. I will beat everybody now. Because I didn't know anything about religion, about revelation yet. And then I understood, of course, in my name, in my name, in my name. What does it mean? In the name of Jesus Christ. When I say, Domne miluiește, Domne, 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 Domne. Not Buddha miluiește. Not Krishna miluiește, not Allah miluiește. Jesus Christ. What does it mean, really? La început eram foarte fericit când am auzit asta. O să fiu puternic, o să-i distrug pe ceilalți. Pentru că nu înțelegeam ce înseamnă revelația asta. Dar apoi am înțeles că e în numele lui Hristos. So there is a person, it's not a system. And this I felt. It must be something with a person, with a heart, with love, and not a system. Not the aquarium. Deci e vorba de o persoană reală, nu un sistem, nu un acvariu. So when he spoke to me, in my name you will always be stronger, he sent me Father Sophroni to Lausanne. Deci când mi-a spus că în numele meu vei fi mai puternic, mi l-a trimis și pe părintele Sofronie în Lausanne. He was going, you might have heard a book, Saint Siluan from Mount Athos. It's for me, after the Bible, almost the best book after the Bible. Saint Siluan from Mount Athos. He wrote this book, Father Sophroni. He was in Lausanne in order to translate it into French. Poate ați auzit de cartea aceasta, Sfântul Siluan din muntele Athos, pentru mine, după Biblie, cea mai importantă carte. A fost scrisă de Sfântul Sofronie în muntele Athos și el a venit în Lausanne ca să o traducă în franceză. So on his way to his office where he worked with these other monks, it was a Swiss monk, Simeon, Father Simeon. He was crossing the street on a zebra crossing, and I came with my car and I almost smashed him. That's how I met Father Sophroni. I almost killed him. Când mergea spre birou, părintele Sofronie mergea spre părintele Simeon, călugărul Simeon din Lausanne, îi trecea pe o trecere de pieton și aproape am intrat în el, așa l-am cunoscut pe părintele. That's why I say God has a lot of humor. De-aia zic că Dumnezeu chiar are simțul umorului. I got out of the car, I looked at that face. I must show you that. I mean, I saw that face. M-am dat jos din mașină și m-am uitat la fața aia. O să vă arăt. And when I saw that face, Când am văzut fața aceasta, a whole avalanche of thoughts went through my brain. foarte multe gânduri mi-au trecut prin cap. Because I have been 7 years in India, I saw the gurus, they all had a beard. They look similar in some ways. Am stat 7 ani în India, am văzut și acolo foarte multe bărbi la guru și părea similar. And when I saw his eyes, Dar când i-am văzut ochii, he looked at me and I saw, I think, eternity. s-a uitat la mine și am văzut veșnicia. I don't know, you see, this is, till today it's a secret for me. I cannot explain why can I see that? Why don't others see that? Nici până în ziua de azi nu pot să-mi explic de ce eu, de ce am văzut asta și nu alți oameni. I must embrace my brother. Yes. So,
bring a chair, maybe sit here. It's more comfortable. Veniți aici? Asta a întrebat. Ok. You have enough ascetism with your confessions and stuff. Ascetic man. Da. So, how could the Roman soldiers see Jesus and not be touched? How could Judas be 3 years with Jesus and not be touched? Oare cum s-au uitat romanii la Isus și să nu fie schimbați? Oare cum a putut Iuda să se uite la Isus, la Hristos și să nu fie How can schimbat? people come to the church here for years? Domne miluiește, Domne miluiește, Domne miluiește, Domne miluiește. They don't know what they say even, I think. They know the word, but they don't live it. Cum pot oamenii să vină atâția ani la biserică și să nu înțeleagă nimic, să nu priceapă, să nu trăiască credința? Is this a gift that somebody have the sensitivity, the sensibility to see something and others don't? Oare e un dar? Oare unii oameni sunt mai predispuși spre credință și alții nu? Christ said, nobody can come to me if it's not given by the Father. If it's not given by the Father. Hristos spune că nimeni nu poate să vină la mine dacă nu i-a fost dat lui de către Tatăl. So Mr. Ceausescu, was it not given by the Father? Deci lui Ceaușescu nu i-a fost dat de către Dumnezeu? Is he guilty? Ceausescu, is he guilty? Does he know? It was not given by the Father. Deci e vinovat? Pur și simplu nu i-a fost dat de către Dumnezeu să cunoască? Communists wanted to replace Christianity, you see. The idea of communists is maybe not so bad. But is it not given? I asked Father Zacharias, and he said, his answer was, it's not yet given. It's not yet given. Maybe it comes later. Ceausescu died like that. We don't know what happened, but you see. Comuniștii oare nu voiau să înlocuiască ei ortodoxia? Deci lor nu li s-a dat să cunoască? L-am întrebat pe părintele Zaharia și el a spus nu le-a fost dat încă să cunoască. But maybe in my case, because I was looking for love, I didn't have it from my parents, from father, no mother, no church. So maybe that's why God gave me a sort of spirituality for other religions in the beginning. Klaus is thirsty for love. He's thirsty for love, not for religion, not even for revelation. I didn't know about so. But he's thirsty for real love. Poate că în cazul meu a fost vorba de faptul că eu eram flămând după iubire de la bun început și Dumnezeu mi-a dat să cunosc religii, chiar dacă alte religii la început, și poate că Dumnezeu s-a gândit, Klaus chiar vrea să descopere dragostea. And that's why maybe he gave me a certain, you explain, a certain gift to see in the Hindu gods something, because I was in very deep spirituality with Hindu gods, demonic gods, very bad demonic gods, satanic. That was my life. But on the other hand, deci poate de asta Dumnezeu mi-a dat să descoper zeii hinduși, care erau zei demonici, dar mi-a dat să-i descoper. Dar pe de altă parte, when I met Mother Teresa, I was still Hindu, I felt that lady has love. I didn't care about, well, I thought she must be Hindu, but I tried to convert her, but it didn't work. Every morning we had fights together. So. La fel, când am cunoscut-o pe Maica Teresa, eram încă hindu și mi-am dat seama că femeia asta e dragoste. Am încercat să o convertez, dar nu mi-a reușit. And when I saw Father Sophroni's eyes, his face, I said, that's the guru I've been looking for all my life. Și când l-am văzut pe părintele Sofronie, am zis, ăsta e guru pe care l-am căutat toată viața. First my impression, then now it becomes very human. I said, why are you so black? You know, the priests are so black. So. Și prima întrebare a fost, de ce ești îmbrăcat în negru? He invited me to follow him in his office. That's why. Then I started talking. Then I saw this guy. Why are you so black? The life is beautiful. Look at blue, clear, red, all the colors. You see. Why are you so black? Și el m-a invitat în biroul lui și am întrebat, de ce ești îmbrăcat în negru? Uite câte culori există, roșu, albastru, verde, de ce ești în negru? Instead of telling me orthodoxy is black or something orthodoxy and orthodoxy, he said, come Klaus. In the office there was a boulevard underneath. He opened the window, the curtain, and he said, look at the cars, passing the cars there. Look at the cars attentively, he said.
m-a chemat la fereastră, a dat draperia și a spus, uite-te la mașini, era un bulevard în față. Okay, blue, Volkswagen, green, Fiat, yellow, Opel, black Mercedes, green, you know, these kinds of cars. He closed the curtain, he looked at me, Klaus, which car did you like the most? Era un Volkswagen, Fiat, Opel, verzi, roșii, albastre și un Mercedes negru. Și m-a întrebat, Klaus, care îți place cel mai mult? The most elegant car was the black Mercedes. Cea mai elegantă mașină era And he Mercedes said, that's negru. why we are black. Spune, de asta noi ne îmbrăcăm în negru. How could he know that there was a black Mercedes at that moment? I don't know, but I mean, that was Father Sophrony. De unde știa el că era un Mercedes negru afară? Nu știu, dar... You see, he answered on my level. Vedeți, mi-a He dat un didn't răspuns answer orthodox way. la nivelul He meu. was, and I understood one thing. This is, again, we come back always to the personal aspect. It's the most important thing, please. Never forget that. Orthodoxy is personal. So if he would have me answered with any theory about orthodoxy, again, I would not be Orthodox today. He became Klaus. The moment we met, Father Sophrony was like Socrates. I know nothing anymore about orthodoxy. Father Sophrony became me. Când m-a cunoscut, putea să-mi spună o teologie ortodoxă, de ce preoții poartă negru, dar nu, s-a coborât la nivelul meu. El nu mai era Părintele Sofronie, el era Klaus. S-a coborât la nivelul meu. And I understood in this act what Jesus did really. What Jesus did really. Jesus was high up in heaven with the Father. Asta a făcut și Hristos. El era sus, în rai, cu Dumnezeu. In all religions, Buddhism, Hinduism, Phoenician, I did pyramid with the Egyptian religion, very deep also. In America, in South America, I tried all these things. The moment Adam and Eve were out of paradise, they started, where is God? Oh, where is God now? They lost contact with God. So, Hindus said, my God must be an elephant or a monkey. And Allah copied the Jews. Gabriel, you know, God is Allah. So they all these rules and rules and rules and rules again. And where is God? That was the question. În toate celelalte religii pe care le-am încercat, în Egipt, în America de Sud, oamenii îl pierduseră pe Dumnezeu și întrebau unde-i Dumnezeu. Unii spuneau că Dumnezeu e un elefant, alții că e Allah. L-au pierdut pe Dumnezeu. So I think one day God said, it's enough now. Here I am. Într-o zi Dumnezeu a Jesus zis, Christ. gata, uite aici sunt, în forma lui Iisus Hristos. He became person, not fantasy and law. He became person and he came down on man's level because man, where are you, God? He could not reach them. So he came down. And Father Sophrony came down. You see, that's the personal meeting which we must learn as Orthodox people. When I meet drug people, LGBT, doesn't matter. We don't judge them, but we become them. We don't do what they do, but we must go on their level. Like Christ became down, Sophrony came down. I understood from the beginning, that's orthodoxy. Deci Dumnezeu a venit pe pământ ca să se arate oamenilor și să nu mai caute disperați. Așa au făcut și Părintele Sofronie cu mine și așa trebuie să facem și noi cu oamenii. De exemplu, cu homosexualii. Trebuie să ne ducem la nivelul lor. Nu să facem ce fac ei, dar să ne coborâm la nivelul lor. I think you're a very good translator. Let me embrace you. You're really good. Yeah, I'm very happy. Thank you. So far, I think I'm happy with that. So it's personal. Yes. This aspect that others, we want to lecture others all the time. Orthodox is the real thing. We lecture you, we tell you, we convince you. No. Become zero. Socrates, I know that I know nothing. That's his orthodoxy. Noi vrem să-i educăm pe ceilalți, să le arătăm că nu știu nimic. Dar nu așa se face. Socrate spunea, știu că nu știu nimic. Asta e ortodoxia. Nu învățăm pe ceilalți. One day somebody asked Socrates, how do you know that you know nothing? And he said, my wife told me.
cineva l-a întrebat pe Socrate, de unde știi că nu știi nimic? Și la care el răspunde, mi-a spus nevasta. Those who are married. I'm married since 26 years. I know what I'm talking about. Sunt căsătorit de 26 de ani, deci știu despre ce vorbesc. So Sophrony became me. And then, next step, I felt, I like this man. Can I take a photo of you? Deci Sfântul Sofronie s-a coborât la nivelul meu și următorul lucru pe care l-am întrebat a fost, poți să fac o poză cu tine? A serious look. No. Nu. He said, he explained why, you see. He said, because everybody takes pictures of me. I have about, he said, I think about 2,000 photos of me, which is not me. That's not me. Mi-a explicat de ce nu a vrut să facă poză. Spunea că toată lumea vrea o poză cu mine, vreo 2000 de poze cu mine, dar eu nu sunt omul din poza aia. And when you have known him, I have known him, even many icons, I see, that's not Father Sophrony. Physically, of course, it's a copy, but when you have known his heart, there are very, very good Orthodox people who do it in prayer, in the spirit, and this I can see is Father Sophrony. But I see many of Orthodoxies, you can see, yes, it's physically it's him, but it's not him. And so I regretted it. And again, Father Sophrony was not important. He said, Klaus is important, not me. So he said, okay, Klaus, he was standing model for me. He took off his glasses, and that's the picture where he was being my model. And you see, that's the next step was humility. That's the Orthodox personal humility which I found. Când l-am cunoscut pe Părintele Sofronie și era un om minunat și într-adevăr văd și icoanele cu el și da, e aspectul lui fizic, dar nu este el, eu l-am cunoscut personal și ulterior și-a dat jos ochelarii și a spus, bine, Klaus, fă-mi o poză. Asta e poza pe care i-am făcut-o. By the way, he told me, because I was, at that time when I met him in Lausanne, I was on the way to give talks in Protestant churches. And he said, Klaus, when you give talks, tell the people some jokes. Then the audience, you have your audience in your pocket. So when I'm telling jokes, it's because he told me so. Când l-am cunoscut pe Părintele Sofronie, eu țineam discursuri în bisericile protestante și el mi-a spus, Klaus, spune-le oamenilor glume, pentru că așa te vor asculta și dacă vă spun astăzi glume, e pentru că mi-a spus Părintele Sofronie. So I said, this is what I've been looking for. What is this Orthodox? What is it all about? And I went, he went back to England, I continued my life, and then I went to Essex. Essex is now north east of London, the county of Essex, where he founded his monastery. So I went there in 1983, I think, yes. Apoi Părintele Sofronie a plecat în Anglia și eu m-am întrebat, oare ce e ortodoxia? Ce e asta? Vreau să aflu mai multe. El a plecat în Anglia, în Essex, care e la nord-est de Londra, și eu am mers acolo în 1983. And when I arrived there, I met Father Zacharias, I met Father Raphael Noica. I think Father Raphael Noica is the most funny Orthodox I ever met. Și când am mers acolo în Essex, l-am cunoscut pe Părintele Zaharia și pe Părintele Rafael Noica și cred că Părintele Rafael Noica e cel mai amuzant ortodox pe care l-am cunoscut. Immediately became very, very, very good friends, and I was surprised that when you see Buddhist meditation, and you have these people so humorous, all of them. Even Father Sophrony was very humorous. So, wow, that is attractive, personal. It's not again not the rules, not the law. Imediat m-am împrietenit cu Părintele Rafael Noica și mi-am dat seama că există o atracție din partea acestor oameni și Părintele Sofronie era atât de amuzant, nu cum erau călugării budiști care erau foarte serioși. And again, law is not wrong. We must have the law, of course. Nobody can do anything that they want to do. But love is above the law. That's orthodoxy. Love is above the law.
Da, legea nu e greșită. E important să nu facem tot ce ne taie capul, dar dragostea e mai importantă decât legea și asta e ortodoxia, dragostea deasupra legii. I thought even when I was in Afghanistan and Pakistan, in these Muslim countries, their law is not wrong. I mean, they want to improve the people, to aquarium, protect them. But it's aquarium anyway, you see. So the law is not wrong, there's a protection. But love must be something different. Și când am fost în Pakistan, în Afganistan, în țările acestea și unde religia presupune foarte multe legi și da, legile vor să-i protejeze pe oameni, dar dragostea trebuie să fie deasupra legii. So I was, the first time when I was in Essex, in a monastery, I was on my way to Manchester, I had talks, because I was quite known, it was invited very well. So I was on my way to a talk, and I had my guitar with me. Și când am mers în Essex, de fapt eram pe drum spre Manchester, pentru că aveam și acolo țineam și acolo un discurs, eram foarte cunoscută și am avut și chitara cu mine. So I've been several times on Mount Athos, Holy Mountain in Greece, and in Vatopedi, in Zimonos Petra, in monasteries. And I cannot imagine that I play rock and roll in Vatopedi. De multe ori am fost monastery. în muntele Athos și la mănăstirea Vatopedu și nu pot să mă imaginez cântând rock în mănăstirea Vatopedu. But Father Sophroni was very personal. He said, Klaus, you're a musician. Bring your guitar. And he was sitting in front there, Father Raphael, Father Zacharias, and all the others one side, the sisters on the other side. And I was taka, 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 taka. I don't know if we can do it here, but I think you would be able to do it. Părintele Sofronie era foarte personal și mi-a spus, adus chitara și stăteam în fața părintelui Rafael, părintelui Sofronie, părintelui Zaharia și am început să cânt. Nu știu dacă am voie și aici. Because it built such things build you up, give you love. That's the point where you feel that love in what Orthodoxy really is. That's when I learned to. I didn't know very much how I learned it. I am important. Father Sophroni is not important. I am important. And I would say today, in comparison to Catholic or Protestant or other religion, the main point I met in Orthodoxy is always not I lecture you, but what can I do for you? You have a problem, what can I do? I am there for you, like Christ was there for me. This is Orthodoxy. It's not lecture you, I am right, you're wrong. This is the wrong feeling, this is the wrong approach. Față de alte religii, cum ar fi protestantismul sau catolicismul, în ortodoxism, nu vă învăț ce să faceți, ci vă întreb ce pot să fac pentru voi. Pentru că Hristos asta a făcut cu mine. I meet so many people who are yoga, even teachers of yoga. Am întâlnit foarte mulți oameni, profesori de yoga, de exemplu. Everybody told them it's wrong, it's wrong, it's wrong. I know it's demonic, of course it's demonic. But I tell you, oh, it's very good for you, eh? I become yoga teacher then in this moment. You see, that's go down. Christ came down, Sophroni came down. So then it's a dialogue and not two monologues. It's always the same problem. Many people do. They always want to convince the other. I have nobody to convince. I have to love. And love is, I become the other, like Christ became me, like Father Sophroni became me. That is Orthodoxy, you see. Când am întâlnit acești profesori yoga, știu că e greșit, știu că e demonic să faci yoga, dar eu le-am spus, da, e bun, e foarte bine pentru voi. Pentru că nu am încercat să-i conving, ci am vrut să ajung la nivelul lor, ca să pot purta o conversație. Așa trebuie să fie ortodox. I felt so wonderful, great in this monastery. Oh, I said immediately, I want to become monk. M-am simțit I atât was de a bine. monk before. I was a monk, Buddhist monk anyway. So I want to become a monk. M-am simțit atât de bine în mănăstire încât am vrut să devin călugăr. Oricum mai fusesem deja călugăr budist. Sophroni looked at me. Klaus, you are not a monk. Sfântul Sofronie s-a uitat la mine și mi-a spus, Klaus, tu nu ești călugăr. You know, monk is obedience. I think I would have made a big mess if I would be in a monastery. I would have topsy-turvy all the whole monastery. So he said, Klaus, no, you're not monk. Mi-a spus, Klaus, călugării trebuie să fie supuși. Tu, dacă ai devenit călugăr, nu știu ce ai face acolo. And he explained, of course, later Bineînțeles că mi-a explicat după. And also Father Zacharias,
we have, Father Raphael, we have been like very friends all the time. So he explained, Klaus, he knew my story. He had read my book, by the way. Oh, yes. Okay, no, not forget. Not to forget what I want to say about the book. Because many young people who are out of the church in Western Europe, they don't go to church anymore. Even in Orthodox countries, they try with yoga, they try with free churches, whatever. That, by the way, they had very good relations with Protestants. It's very important. They are Christians. I will not condemn them because they invite me, Lutheran churches, evangelical churches. I work also with them now, and because I want to bring Christ, of course. So not to judge them or say you are not good. When I am with them, I am one of them. You see, I am one of them, and then I can talk about Christ. Let him work. It's not my job to teach them. It's very, very important. It's always the same. So, yes. Eu nu-i condamn pe protestanți, chiar sunt prieten cu ei, mă invită des să le vorbesc în biserică, pentru că nu așa ajungi la inima oamenilor. Prima dată mă apropii de ei și după îi aduc spre adevăr. These young people, and they called it, when they see the beardy ones with the beard. Acești tineri, mai And ales the cei black care au barbă și care au... There is corruption in the church, unfortunately, in all religions. It's not only always like that. So they are frustrated. They have any reasons. Pride might be okay, but there are some reasons. I don't go to church. So Father Sophroni's idea was that Klaus is a sort of priest, but in jeans, without beard. I shave myself properly, not to have a beard. Corupția există în fiecare religie și tinerii nu mai merg atât de mult la biserică. Chiar și în țările ortodoxe, tinerii aleg să nu meargă la biserică. Și Părintele Sophronie mi-a zis, Klaus, tu o să fii un preot în blugi. I'm afraid if I had a long beard, half of the people would not look at me. Mă tem că dacă mi-aș fi lăsat barbă, nu s-ar mai fi uitat oamenii la mine. De-aia mă bărbieresc. So I've learned, of course, now in 42 years to speak Orthodox ways, but in my way. În 42 de ani am învățat să vorbesc despre ortodoxie, dar în felul meu propriu. And that's the help is my book, of course, also. Cu ajutorul cărții Yeah. I think you 2 milioane de can find kilometri. it up there later, and and I get a confirmation from even Muslim countries. I had from Malaysia, from South America, from very strange countries, because in English it's worldwide edition. So people confirm that by the prayers of Saint Sophrony, that book appeared, that I should not be a monk, I should not be even a priest, but I can be on my way to reach people with the blessing of Father Zacharias, blessing of Father Sophrony, of course. Mai mulți oameni care mi-au citit carte din Malaysia, din America de Sud, mi-au confirmat lucrul acesta, că nu trebuie să fiu preot, nu trebuie să fiu călugăr, dar trebuie să vorbesc în felul meu despre ortodoxie. Cu binecuvântarea Părintelui Sophrony. And amazingly, because when I wrote that book, I didn't want to write that book even. I didn't want to write it, but when I had interviews with people, there was one guy from Radio Luxembourg. It's the greatest in Europe, I think, Radio Luxembourg. And they made an interview with me, and that was just like a bomb, and they got 600 letters or something. So they printed what I said, and that's how the book started. Nici măcar nu am vrut să scriu o carte inițial. Am dat un interviu la Radio Luxemburg și ulterior au primit foarte multe scrisori și au transcris interviul acela și așa a apărut cartea. And then I was working on it and on it and on it, and when it was finished, Father Sophrony said, "Don't publish that book." Am lucrat foarte mult la carte și când a fost gata, Părintele Sophrony mi-a zis să nu cumva să publici cartea. The biggest and greatest Protestant publisher in the world, Marshall in London, gave me a lot of money to sign that they can publish me.
cea mai mare cea mai mare casă de editură de cărți protestante, Marshall, în Londra, mi-a propus un contract ca să-mi publice cartea. So I said, this is official business, Father Sophroni. Și am spus părintele Sofronie, părinte, deja asta e In my mind, business. if all the English-speaking countries in Australia, in Africa, all over the world buy this book, I will be millionaire in 1 year. Dacă cartea se vinde în toate țările unde se vorbește limba engleză, o să ajung milionar într-un an. Interesting. Foarte And then interesant. Father Sophroni said, don't publish that book. Și părintele Sofronie mi-a zis, nu publica cartea. I said, why? De ce? Remind me. I asked Father Sophroni about the whys. I forget. I want to tell you so many things. So I will answer that one, but remember me about the why I asked Father Sophroni about. So he said, because Klaus, you glorify yourself with your past. Și mi-a spus, pentru că tu te lauzi cu trecutul tău, Klaus. You glorify your sex life, your drug life. That's Protestant style. Very often the books are like that, Protestant. You have 100 pages of past life, and the last 5 pages I became a Christian. That's all. Te lauzi cu trecutul tău, cu relațiile sexuale, cu drogurile. Asta e metoda protestantă. 100 de pagini vorbești de trecutul tău și în 5 pagini cum am ajuns ortodox. So I said, but what to do with the publisher in London? He says very simply, Klaus, do you want me to pray for that? Și ce fac cu casa asta de editură din Londra? Și părintele mi-a răspuns foarte simplu, vrei să mă rog pentru asta? And then I learned the power of prayer of saint people. Și așa am învățat eu puterea rugăciunii sfinților. I think if I pray for you, I'm a poor sinner. I don't know, my prayer is not very much worth. But saints, when they pray, when we ask for the icons, pray for me, pray for... It's Sveti George today, isn't it? I heard all the evenings, St. George tonight, like that. I think their prayer is very much more powerful, Mother of God, you know. So, I don't know. But... Când un păcătos ca mine se roagă, nu știu cât de multe se întâmplă, dar când se roagă un sfânt pentru noi, mai ales Maica Domnului, I said, Father, okay, pray for it, Father Sophroni. And when you sign a contract, you get every year how many books you have sold, automatically. So I never gave them the typescript to the publisher in London. I never gave it to them. But I signed a contract, so I was in their system, and every year, I got the first year, you have sold 0 books. i-am spus părintelui, bine părinte, roagă-te. Și am semnat contractul și în primul an editura mi-a spus că nu s-a vândut nicio carte. Second year, sold books 0. În al doilea an, nicio carte. Third year, sold book 0 with the comment, let's put everything on ice. Freeze it. În al treilea an nu s-a vândut nimic și editura mi-a scris ce ar fi să punem pe pauză elaborarea. And in the end, that publisher doesn't exist anymore. Casa de editură nici nu mai există. And I understood even St. Paul. St. Paul, when he converted in Damascus, he didn't go preaching immediately. I think 15 or 16 years later, St. Paul Am aflat started că preaching. și Sfântul Pavel, când a început să predice, a așteptat în jur de 15-16 ani, cred. So I rewrote the whole book, and then Father Sophroni and Father Zacharias and Father Raphael, they said, this time you glorify Christ. This you have the blessing. Și am rescris cartea și după care părintele Sofronie și părintele Zaharia mi-au spus, da, acum este centrată pe Hristos, acum ai binecuvântare să o publici. And that's the power of prayer, you see. I Asta e never had to puterea pay back the rugăciunii. money, pay back the money. And now the last one was Arab, the Lord is Armenian, Holland. It goes by itself. That's Father Sophroni's prayer, you see. That book in about almost soon 14 languages now. Cartea e tradusă acum în peste 14 limbi. Asta e puterea rugăciunii părintelui Sofronie. So you decide yourself if I glorify Christ or it's my story. It's Decideți dumneavoastră dacă e centrată pe Hristos sau pe mine, cartea. And then of course I thought, I feel I don't want to have a chrismation. I want to become Orthodox, but with baptism. With baptism. Mi-am spus că vreau să devin ortodox și să mă și botez. But the priest in Geneva there's an Orthodox center for all Orthodox churches in Geneva, Orthodox.
And the priest, Father Johann, he said, Klaus, you have been baptized Catholic as a child. It's valid, and actually it's valid, so I cannot baptize you. Și am vrut să mă botez și părintele din Geneva, este acolo o biserică ortodoxă, părintele Ioan mi-a spus: Klaus, ai fost deja botezat catolic, deci botezul e valid. Și într-adevăr chiar așa este. So I went to Father Sophroni, complained, Father Sophroni, he doesn't want to baptize me. Și m-am dus la părintele Sofronie și m-am plâns. Părinte, nu vrea să mă boteze. You want me to pray for it? Vrei să mă rog pentru Yes. tine? Da. Okay. Next time I went from Essex back to Geneva, Părintele Ioan, next Saturday. Data viitoare când am mers din Essex în Geneva, mi-a spus părintele: sâmbăta viitoare poți să vii să te botezi. The power of prayer, Asta e puterea rugăciunii. the assistance of love. This is, there are no words for that. This is something, you know, when I was with Father Sophroni in Essex for 10 years about, from 83 to 93, just before his death, I never had the impression Father Sophroni is a spiritual father for me. He was always just my friend. He was just my friend. And this is what I felt with Paraskeva when I was in Iași, you see. When I was in Ostrock with Saint Basil, in Corfu, these saints, when we make a personal cult of priests, oh, he's a great priest, he's a great hierarch. No. This is what I say, personal. These priests are fathers and not theologians. Again and again I meet that problem. Sorry, I'm talking too much, but... Am stat 10 ani cu părintele Sofronie în Essex, din 83 până în 93, și în nicio clipă eu nu am simțit că părintele Sofronie mi-ar fi îndrumător spiritual. El era prietenul meu și așa m-am simțit când am fost la Sfânta Parascheva în Iași sau la alți sfinți, de exemplu, în Grecia. Asta înseamnă să ai o relație personală cu sfinții. Părinții, de exemplu, nu sunt doar teologi, ei sunt prietenii noștri. They embrace, Father Sophroni embraced me all the time. Physically also, of course. When he, normally, you know, when you go see the spiritual fathers, you kiss the hand, and he's very orthodox-like already, you see. He puts the hand back. That's the point, of course, yes. That's what they do all. Father Sophroni is the same, of course. That's what I call a cult of person. That's the wrong one. He is not important. We are not, that's the point, personal. It's nice to be important, but it's more important to be nice. That's orthodoxy, you see. So, Când trebuie să avem o relație personală cu părinții noștri, să fim prieteni cu ei. Și asta înseamnă să vedem în celălalt o persoană. E foarte fain să fii important, dar e mult mai important să fii un om fain. and then of course, in course of these 10 years we were together, orthodoxy, the teaching and all things came. It developed in me. În acești 10 ani pe care i-am petrecut cu părintele Sofronie, am început să învăț foarte multe despre ortodoxie, să crească în mine ortodoxia. Can you imagine, when I was baptized Orthodox, I think it's so normal that you do the post, the fast. So that everybody thought I must know, because I'm Orthodox now. I did not post for almost 10 years. Nobody told me. I didn't do it, you see? Atunci când m-am botezat, oare vă puteți imagina că eu nu știam că trebuie să postești? 10 ani, mie nu mi-a spus nimeni că trebuie să postești. One day my wife asked me, she's Orthodox from Montenegro. When I met her, let's post it. What do you mean? Într-o zi m-a întrebat soția mea, care e ortodoxă, e din Muntenegru, m-a întrebat, nu vrei să postim? Și zic, ce, vrei să facem? You see, I'm completely naive. I just walked. This is my way today. Still, I don't follow any things. I want to live things. I want to meet the people, and I want to meet the love. And now, Father Sophroni gave me his love. He gave me so much love. Și în ziua de astăzi sunt la fel de naiv. Eu nu urmez niște reguli, eu vreau să găsesc dragostea, să cunosc dragostea și asta mi-a oferit părintele Sofronie, foarte mult dragoste. When he came to my room,
as I say, normally you go to the spiritual father, but it's opposite way with me. Normally he came to my room, Father Sophroni. Mă, normal, noi mergem la îndrumători spirituale, la duhovnicii noștri, dar în cazul meu, Părintele Sofronie venea la mine. When we met, one day you must go to Essex and see the place. When he came out of his house and I was standing there, he saw me, let's say, like the door, that distance, a bit maybe farther. When he saw me, he would open his arms like that, a tsunami of love rolled down on me. So every time when we met, it was just tsunami of love with him. Când l-am văzut în biserica din Essex, eram undeva la ușă, Părintele Sofronie era aici și și-a deschis larg brațele și m-a inundat dragostea lui. Asta era Părintele Sofronie. So he knew, Klaus, from my former life, he has read my book, you know, that I never had love. So when he came to my room, so he was sitting with me, his arm around me, and secretly he must have a syringe, you know, and he put all his love in me, which he had. Părintele Sofronie îmi știa trecutul, știa că niciodată nu am fost iubit, așa că când ne-am cunoscut a venit foarte aproape de mine și mă injecta cu iubirea lui. And I think I go, this year I've been 3 times already. In December I go again to Essex, to the monastery. So sometimes I don't even go to the crypt. I don't even go to greet him because his love is constantly with me. Love cannot go away. Like Christ, when Christ spoke to me, this bomb is always with me. In the last 44 years now, not a fraction of a second, I've forgot anything of that love of Father Sophroni and of Christ himself. Never. It is constantly there. Anul ăsta am fost deja de 3 ori în Essex și probabil că voi mai merge și când merg la mănăstirea de acolo, din Essex, nu mă duc neapărat în criptă să-l vizitez pe Părintele Sofronie, pentru că dragostea lui tot timpul cu mine. Și de 44 de ani simt asta și din partea lui Hristos. Dragostea lui nu m-a părăsit nicio secundă. So when we talked, sometimes we sat, I think, 20 minutes without saying a word. He was just filling me with love during this time, in silence. He was praying for me, I think, yes. Câteodată stăteam și 20 de minute unul lângă celălalt și nu spuneam nimic și cred că se ruga pentru mine și simțeam cum vine dragostea lui spre mine. So when he left, normally I made some notes on a little paper what we were talking about. Deci când a plecat, normal eu îmi luam notițe despre ce spunea, că vreau să-mi amintesc despre ce discutam. And one day, și într-o zi, I lost all these little papers. Am pierdut toate But just all notițele. gone. I don't know how. Nu știu cum au dispărut, dar au dispărut. And people ask me very often, what did he tell you? What did he tell you? What did he tell you? Oamenii mă întreabă foarte des, ce-ți spunea Părintele Sofronie? I said, Father Sophroni, so in all this, what we're talking about, I can't remember. He said, wait a second. So he left the room, and I must tell you another joke. Wait a second. What is a second? What is time? Of course, God has no time. We know that. I like very much. Do we have an icon of Christ here? Yes. You see, for me, this is the love of Father Sophroni. The O-O-N, Greek O-O-N. On means the life giving. So life is constantly now. Life is not in future, it's not in the past. As I stand here now, that's always the now. And that's Christ. It's the one who gives us this life. And when we start, oh yes, very important to forget otherwise. When we go out of the now to the future, in this moment fear starts in our brain. Fear starts. People are afraid in this moment. Fear, please, that's something I want to give you important tonight, because I know everybody knows fear. Fear is always from Satan, from the demons. Fear is never from God. God is love. God does not make you fear. Examination, well, police radars is a bit different, but
This kind of fear, my grandmother will die soon, or this kind of fear is always from Satan. First of all. Second, it's always in the future. We are out of the now. Always. You know that I should have been shot with 7 Kalashnikovs. There was 1 second left. But I was 1 second. That's why 1 second. I was not dead yet, but it was still. So the point is, when you have fear, and that's why when you go home tonight, remember that you can live without fear. Maybe it's too much otherwise. Yes. Da, Părintele Sofronie m-a întrebat la un moment dat, mi-a spus să aștept o secundă și eu mă întrebam ce e o secundă, ce e timpul și îmi place că avem aici icoana cu Domnul Hristos unde avem literele grecești care înseamnă acum. Dragostea este acum, momentul prezent. Și dacă ne gândim la viitor, ne temem. Toți oamenii au anumite frici și să știți că frica vine numai și numai de la diavol. Frica nu vine de la Dumnezeu. Fie că ne e frică de radarele de poliție sau că bunica o să moară, frica e întotdeauna ceva ce vine de la diavol. Eu de mai multe ori era să mor împușcat de Kalashnikov, dar am fost salvat de o secundă și asta înseamnă atât de mult contează acea secundă, în momentul prezent. Deci aș vrea ca astăzi când mergeți acasă să vă amintiți că teama vine de la diavol și să nu vă temeți. So next time you have fear, realize that you have left the now, you are in the future. Data viitoare când vă e frică, amintiți-vă că ați plecat din momentul prezent și sunteți în viitor. And come back in the presence of Christ. This is what in my name you will always be stronger. This is what we have. Domnul miluiește, Domnul Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește pe mine. Zebne pe noi. This is the answer. Where the fear is a soap bubble. Fear is it's fantasy of Satan. Fear. Când vă e frică, amintiți-vă să vă întoarceți în momentul prezent, la Hristos și spuneți-vă: Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă pe mine păcătosul, pentru că în numele meu veți fi mai puternici. Frica e ca o bulă, se sparge când vă întoarceți în momentul prezent. So this is a second, and the joke is, I love that joke because there was a guy in Jerusalem on the Wailing Wall in Jerusalem, the old ruins from Solomon Temple, where the Jews go and put the little papers in the you know, but from photos you must have seen that. The Jewish people put the little papers, and I got this photo. Vreau să vă spun o glumă despre zidul acela faimos din Ierusalim, unde a fost în trecut templul lui Solomon. Și știți că oamenii pun acolo bilețele cu diferite dorințe. So there was this man standing with his phone and putting papers in the Wailing Wall. Și am văzut o poză cu un om care vorbea la telefon și punea bilețele acolo în zid. She must have probably called God, the guy. Probabil că vorbea cu Dumnezeu, nu știu. In this moment I asked the people, do you know the phone number of God? Și în momentul ăla i-am întrebat pe oameni: știți cumva care e numărul lui Dumnezeu? 333 is phone number of God. 333 numărul lui Hristos, nu? Did you know that? Nu. Did you know that? Știați? 333 is phone number of God, of course. Because if you read in Prophet Jeremy in the Old Testament, Dacă citiți în Ieremia din Vechiul Testament, chapter 33, capitolul 33, verse 3. în versetul 3, Call me when you are in need and I will answer you. Look at it in the Bible. It's verbally written there. scrie: cheamă-mă când ai nevoie și voi veni. Here we go again. You call me when you're in need and I will answer you. So 333. Revenim: cheamă-mă când Jeremy. aveți nevoie. So look at yourself. So okay, so that guy is there. Okay. God, can I ask Joe, can I ask you a question? Yes. Omul întreabă: Doamne, poți să te întreb ceva? Da. What is 1 million years for you? Ce e pentru tine, Doamne, 1.000.000 de ani? 1 second. Și Dumnezeu spune: o secundă. God, can he ask another question? Doamne, poți să te mai întreb ceva? Yes. What is 1 million euros for you? Ce înseamnă 1.000.000 de euro pentru tine? It's 1 cent. Un ban, practic. Can I ask you more question? Yes. Poți să te mai întreb ceva, Doamne? Can you give me a cent? Poți să-mi dai un ban? Wait a second.
La care Dumnezeu răspunde, stai o secundă. That is time, you see. So that love with Father Sophrony, as I say, sometimes it is constantly there. I dream of Father Sophrony sometimes. It's not as normal people, like Father Zacharias. He will come to Romania soon. I think next week even, I've heard. So he had the task to write, I think, 20 books now, meanwhile, about, he said you can take one little chapter of what Father Sophrony said and write a whole book about what Father Sophrony said. Asta era dragostea părintelui Sofronie și uneori încă îl visez. Părintele Zaharia, de exemplu, o să vină în România, cred că săptămâna viitoare, a scris până acum 20 de cărți și el spunea că poți să iei un capitol din ce a spus părintele Zaharia și să scrii o carte întreagă despre părintele Sofronie și să scrii o carte întreagă despre ce... And I am a bit angry with the Patriarch in Constantinople because he's Saint Sophrony, but I think Saint Sophrony the Great or Saint Sophrony the Theologian. In the last 1,000 years, we didn't have. When you see how deep that, you read the books of Father Zacharias, go to his talks when he comes to Romania now, or Father Raphael. By the way, Father Raphael told me once why he's not coming to public anymore now, because he said, I told everything I have to say. I have nothing new to tell you. So get his types, his phones, or whatever. So everything is there. Și sunt puțin supărat pe patriarhii din Constantinopol că nu l-au numit pe părintele Sofronie Sfântul Sofronie cel Mare sau Sfântul Sofronie Teologul. Citiți cărțile scrise de părintele Zaharia. Și părintele Rafael Noica, care nu mai vorbește atât de mult public, a spus că eu am spus ce am avut de spus. You see that, because they lived with him day and night. I visited for 10 years again, so my approach to Sophronia is different, of course, logically. Da, eu am trăit cu părintele Sofronie, deci într-adevăr eu îl văd altfel decât... So about these little papers we were talking about, when Father Sophrony said, wait a second, he left my room, he came back, he brought me this book, and that's my relics. We have the relics, you know. Then he signed it for me, and that is my relics of Father Sophrony, of course. Vă spuneam că mi-am pierdut notițele pe care le-am scris despre ce discutam cu părintele Sofronie și el mi-a dat o carte pe care a semnat-o. It says, for Klaus, Thursday in French, assoiffé, thirsty, the title, to see God as He is, from the author Achimanza Sophrony, with brotherly love, in 1986. So that's my relic of him, yes. Am scris că e pentru tine, Claus, însetat după dragoste, semnat părintele Sofronie, 1996. So, such things are, they're eternal. Lucrurile acestea sunt veșnice. Let's stop here, I don't know. Otherwise, Să ne oprim aici. Any questions? Aveți cumva întrebări? Are cineva întrebări? Told us to remind you about something, but I forgot what. The wise. The wise. Huh? The wise. Thank you. Yes, because I asked him, Father Sophrony, do you have in your life any whys? L-am întrebat. Why God allows, why God is then, why is a famine in Africa, why is an accident, my kid fell in the swimming pool and died. Do you have any whys? L-am întrebat pe părintele Sofronie, părinte, oare dumneavoastră vă întrebați de ce? De ce există rău în lume? De ce mor oamenii de foame în Africa? De ce mi-a murit cățelul? De ce? He said, whys will always exist, but the answer is you. I said, what do you mean? El mi-a spus, întrebările vor exista întotdeauna, dar răspunsul ești tu. Ce vrei să spui, am întrebat. He said, it was wonderful when he explained this kind of stuff. So he said, Klaus, in the end, why does God allow? Is an accusation. You accuse God that He allows that thing. Practic, tu când întrebi, mi-a spus el, tu când întrebi de ce, îl acuzi pe Dumnezeu. The real answer is, you just cross out the word why. Ca să-ți dai un răspuns, trebuie doar să tai de ce. So he said, you are the answer to the why. Mi-a spus, You personal again. You are the answer to any why.
Mi-a spus că tu, ca persoană, ești răspunsul. So you can ask, why is the war between Ukraine and Russia? Puteți să vă întrebați de ce se luptă Ucraina cu Rusia. Father Sophronius would say, cross out the why. Părintele Sofronie ar spune, tăiați de ce. Then you are in reality. That's in the now. There is a war. Not why there is a war, there is a war. Și apoi reveniți la realitate. Nu de ce există război, ci există război. And you are the answer means, what can I do for you? That's Orthodox answer. What can I do for you? Și faptul că voi sunteți răspunsul înseamnă ce pot să fac eu pentru oamenii aceia. And in every liturgy, În fiecare liturghie, several times we pray for peace in the world, for peace for those who govern us, you know, and the war is continuing because people that say like parrots, Gospodи pomilui, but they don't mean it. de multe ori în liturghie ne rugăm pentru pacea lumii, pentru pacea în locurile unde sunt războaie, dar oamenii încă se luptă pentru că unii oameni nu se roagă cu adevărat. If the Russians or the Orthodox Ukrainians would mean what they say, the war would finish in one day. That is the problem. That is routine, that's tradition, that's culture, but that's not Christ. Dacă ucrainienii și rușii ar fi sinceri, războiul s-ar termina într-o zi. Dar ei urmează niște reguli, nu sunt sinceri. If there's a famine in Africa, why is a famine? No, you are the answer. You can give money. If you don't have money, you can pray. Or you can do yourself and help the people. You are the answer to every why. It's very important to know. Oamenii mor de foame în Africa. Nu vă întrebați de ce mor oamenii de foame în Africa, ci faceți ceva, donați bani, ajutați. Voi sunteți răspunsul. So, enough teaching today. Deci, am terminat cu predatul pe astăzi. I'm not a teacher. Eu nu predau. Questions? Questions, yes. This question is already in English. What would you have to say to someone who has enough arguments to accept orthodoxy as the truth, but doesn't have enough arguments to deny all the others? O să traduc întrebarea. I will translate the question before you think. Yes. I must think about it. Ce ați spune cuiva care are suficiente argumente cât să accepte că ortodoxia este calea cea dreaptă, însă nu are suficiente argumente încât să elimine toate celelalte religii, să le discrediteze? Not have enough arguments in the second part. But doesn't have enough arguments to deny all the others, all the other denominations, all the other religions. So they know orthodoxy is the truth, but why Yes. aren't the Yes. others wrong? Yes. It happened to me to discuss with such people. I had this kind of discussion. Eu am vorbit cu oamenii despre aceste lucruri. Even recently, on the main road in Freiburg, Switzerland, where I live, Chiar recent am vorbit cu cineva la strada principală în Freiburg, unde locuiesc, I asked these people, și am întrebat, shall we pray together? vrei să ne rugăm împreună? And I embrace these people and start to pray in a trottoir. Și I am, start to pray loud voice, take this guy in my arms. și am îmbrățișat și am început să mă rog cu ei acolo pe trotuar. Because I found this kind of fruitless arguments, two monologues, not dialogue. Pentru că am descoperit că acest fel de discuții sunt practic două monologuri, nu este o discuție adevărată, nu dă roadă. It's one of the tactics of the demons and Satan to put you in discussions for 5 hours until you're exhausted. Aceasta e o tehnică a diavolului care te împinge să discuți timp de 5 ore teologie și să nu ajungi la niciun rezultat, să fii obosit. If Christ is really in you, not aquarium, if Christ is revelation, if Christ is in you, you offer this guy, let's pray together. Dacă Dumnezeu este în voi, atunci o să-l rugați pe omul ăsta să vă rugați împreună. That the truth, Christ is the truth, reveals in you. Pentru ca Hristos, care Hristos e adevărul, să li se descopere. If he refuses that, that means he's on the side of the demons. He wants discussion until you're empty. Dacă refuză să vă rugați împreună, înseamnă că e de partea diavolului și o să vă certați până când o să te golească total. It's a bit strange sometimes for me too when I'm at a supermarket and I start to pray with somebody. No, Protestants do that maybe with the guitar or I don't know what, but anyway, yes. But when Christ is living in you, in your heart, you can do everything. Când Hristos In my name, you will be
always this is a Rolex, by the way. Yeah? This is the most expensive ritual you can have. It's a Rolex. Când Hristos este în voi, puteți face orice și amintiți-vă că în Hristos puteți face totul. Asta e un Rolex, That's apropo. my answer to that. Pray with the person. Asta e răspunsul meu. Rugați-vă pentru acea persoană. What do you do when you made a big mistake in front of God, knowing it was a mistake? I feel so hopeless and that I lost His love. Not because God wouldn't love me, but because I don't deserve it no more. That's my everyday life. Let me translate it, please. Ce faci atunci când ai făcut un mare păcat înaintea lui Dumnezeu, știind că respectivul lucru va fi un păcat? Mă simt atât de pierdut și simt că i-am pierdut dragostea, nu pentru că Dumnezeu nu m-ar mai iubi, ci pentru că nu mai merit. Yes, I said that's my everyday life. I'm a sinner every day. Da, asta e și problema mea. Sunt un păcătos și în fiecare zi păcătuiesc. If you would know my thoughts sometimes, Dacă ați ști ce gândesc uneori, when the computer doesn't work, I want to throw it out of the window, you know. When I meet a radar with the police, you see, this kind of, I'm so far away from being a good Christian. de exemplu, când nu merge computerul, când dau de radar pe stradă, sunt atât de departe de ceea ce ar trebui să fie un creștin. So, what I learned now, you say very well, you know that God loves you. Foarte bine ai spus. That's Da, Dumnezeu right. te iubește, e adevărat. I know that also, of course. Și eu știu asta. And sometimes we do mostly the same sins. All the time we do the same sins. De obicei, greșim cu fix aceleași lucruri de fiecare dată. In one hand, I think it's like St. Paul have a sting. God lives that sting in me, in St. Paul. So when I have worried God, worried the Holy Spirit, we do that. Mă gândesc la Sfântul Pavel. Mă gândesc că atunci când îl supărăm pe Hristos, când îl supărăm pe Duhul Sfânt, It helps me to learn humility, mă ajută să mă umilesc, să devin mai smerit and to accept my weakness. și să-mi accept neputința. I thought this is the key, to accept this weakness as a truth, and that truth brings the Holy Spirit to me. Am descoperit că cheia e să accept că sunt neputincios și astfel, acceptând acest adevăr, Duhul Sfânt va veni la mine. And in a way I become a happy sinner, but it's very strange. Într-un fel devin un păcătos fericit, ceea ce e destul de ciudat. Because I know that forgiveness is bigger than my sin. Pentru că știu că iertarea e mai mare decât păcatul pe care l-am And făcut. the joy is transformed, the sadness is transformed again in hope. Și atunci tristețea devine speranță. I asked Father Sophroni once, Father Sophroni, are you a sinner? L-am întrebat pe Părintele Sofronie, Părinte Sofronie, dumneavoastră sunteți păcătos? He looked at me, said, Klaus, I'm the worst sinner. Klaus, eu sunt cel mai mare păcătos. Only one is bigger than me. Doar cineva e mai mare decât mine. St. Paul. Sfântul Pavel. It says in the Bible, I'm the chief of sinners, St. Paul says. He's more than me, he said. Sfântul Pavel spune în Scriptură că eu sunt cel mai mare dintre păcătoși. So Father Sophroni must be crazy. Și m-am gândit, Doamne, trebuie să... Cred că e nebun, Părintele you say Sofronie. that? Cum ar putea să spună asta? And I understood Și am înțeles. that the closer we come to Christ, Cu cât ne apropiem mai mult de the Hristos, more we see our sinfulness. We don't see it in the beginning. cu atât mai mult vedem cât de păcătoși suntem. La început nu ne dăm seama. Maybe Ceausescu, Hitler or Stalin, maybe they think they were quite all right. They think they're okay. But when I it's like my it looks quite, it doesn't look dirty, but when I go close to the light or the microscope, I see how much dirt is inside. And same with we. Poate haina mea pare curată, dar când merg la lumânare se vede că are urme de praf. The more I Zele. see that, the more I praise God really that He allows me to see that. Cu cât îmi dau seama cât de păcătos sunt, cu atât îl slăvesc mai mult pe Dumnezeu că îmi permite să văd lucrul ăsta, să-mi And- dau seama. And that's when I start to understand, blessed the poor in spirit. Și atunci am înțeles de ce Dumnezeu spune
Fericiți sunt cei săraci cu Duhul. Father says that every liturgy. Părintele spune la fiecare liturghie. Blessed those who weep. Fericiți sunt cei ce plâng. It's so far away from Buddha, so far away from all religion. This is so crazy. Am I blessed the poor in spirit? I'm poor in spirit when I see how I fight and I cannot win against my sin. Sin is stronger than me. Then I'm poor in spirit. That is blessed, you see. This is the answer. Buddha cannot give such answers. Eu sunt sărac în Duh când îmi dau seama cât de păcătos sunt și atunci eu înseamnă că sunt fericit dacă îmi dau seama. Buddha și budismul nu îți spune așa ceva. Blessed those who are persecuted. Fericiți cei ce sunt persecutați. They had to crucify Christ. It's crazy what he says. E o nebunie ce spune Hristos, pentru că El a fost crucificat. If I compare with all the worldly religions now, it's all human wisdom. Buddhism is ethic, very high, of course. Respect the nature, respect the neighbor, don't harm anybody. Okay, that's rules. Even the Muslim rules. All this is human wisdom. But blessed the ones who weep. Când mă uit la celelalte religii, e o înțelepciune lumească. Respectă-ți aproapele, respectă-l pe cel de lângă tine, dar în ortodoxie este un alt fel de înțelepciune. In my German logic, German origin, I thought, look at what Christ says. No human being in the whole history of 20,000 years ever expressed such crazy things like him. The last will be the first. Ceea ce spune Hristos e o nebunie pentru omul de rând, că ultimii vor fi cei dintâi. For me, there was a proof that Christ must have been a God, because a man cannot have such ideas. Pentru mine asta a fost motivul pentru care am crezut că Hristos e Dumnezeu, pentru că un om nu ar putea să aibă asemenea înțelepciune și idei. So, in Sophroni, in Father Sophroni, I always had this model. Be with him was always this model. He was love made visible, and this is my message for tonight, for myself, for everybody of us. The world does not need teachers. We need them later. Like in my case, they will come. But first of all, they need models. Asta a fost Părintele Sofronie pentru mine, un model de dragoste întrupată. Și ăsta e mesajul meu pentru toată lumea în seara aceasta, că lumea nu are nevoie de mai mulți profesori. Profesorii vor veni mai târziu, cum a fost și în cazul meu. Oamenii au nevoie de dragoste, să vadă dragostea în voi. Saint Siluan. Yes, another thing, yes. Remind me of Coca whiskey. I don't forget otherwise. Saint Siluan said, and Saint Seraphim of Sarov, I think both said, save yourself and all those around you will be saved. Sfântul Siluan Atonitu și cred că Sfântul Serafim Roz, amândoi au spus că mântuiește-te, Sfântul Serafim Sarov a spus, mântuiește-te pe tine și atunci toți din jurul tău vor fi și ei mântuiți. Because they are models. Pentru că deveniți modele. Sophroni was my model. He saved me. Saint Siluan, he was the model for Saint Sophroni. Sfântul Sofronie a fost modelul meu, Sfântul Siluan a fost modelul Sfântului Sofronie. Because I asked Father Zacharias once, why do not the Orthodox go evangelizing like the Salvation Army with the guitar on the marketplace? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. L-am întrebat pe Părintele Zaharia de ce nu merg ortodoxi să evangelizeze cu chitara în piață. Maybe it's not wrong, but I think it's quite useless because they force people, you must convert, and 3 weeks later, because they pressure on them, pressure. Și poate că nu e neapărat greșit, dar înseamnă că îi presezi pe oameni, îi obligi pe oameni și nu o să dureze mult asta. But Father Sophroni never, in Essex, never any pressure. Părintele Sofronie niciodată nu a forțat pe nimeni, mai ales pe mine. I am very sensitive. When I was on Mount Athos, and not in my case, but friends with me, when they start the morning service at 3 o'clock for the prayers in Mount Athos in the monasteries, they told me, the monks asked me, why do you come to Mount Athos when you don't participate in the prayer? Când eram în muntele Athos,
călugării se trezeau la 3 dimineața să se roage și mă întrebau, de ce ai mai venit în Muntele Athos dacă nu vii și tu la 3 să ne rugăm? They feel a pressure. Și atunci am I început să simt must, presiunea. you see? I must nothing. Trebuie, nu. Father Nimic. Raphael never, all the time said, don't take anything serious, because the world is so serious. Orthodoxy is something different. It's not, I must. Părintele Rafael spunea că nu lua lumea atât de în serios, pentru că e destul de serioasă ea, nu trebuie să faci ceva. So that is very, very important that we have no pressure on it. Now, then we finish maybe with that one, the Coca-Cola, let's come. But you know, in my name you will be stronger. Of course, with Father Sofronie, I learned the Domnul Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, the Jesus prayer. Of Părintele course. Sofronie a învățat rugăciunea inimii. And sometimes I'm tired. Even now, when I go to Essex, you can see me in December there. Sometimes I fall asleep. Și câteodată sunt obosită, dorm la slujbă. Very often I'm so tired. And during the prayer there, 2 hours in the morning, 2 hours in the evening, În timpul rugăciunii, 2 ore dimineața, 2 ore seara, câteodată mai dorm. so lovely. So Ce lovely. minunat. They don't judge you. They know that's human. That's the spirit of Father Sofronie. În Essex nu te judecă nimeni. That's, for me, this is the perfection in Essex. And those who are linked in the same spirit is the same. You can see the same spirit. Acolo e felul în care era Părintele Sofronie și oamenii care trăiesc în același duh fac la fel. And now finish with that one, with the coca whiskey. Și acum o să vă spun despre Coca Whisky. I did it my way, of course. That's Klaus style. Because Father Sofronie told me once how Saint Silouan discovered him. Saint Silouan discovered Saint Sofronie on Mount Athos. O să vă spun cum l-a descoperit Sfântul Siluan pe Părintele Sofronie în Muntele Athos. Because he said Father Sofronie was a spiritual father. Părintele Sofronie era un duhovnic. So they came and had spiritual guidance by him. And one day came a monk. Deci oamenii veneau la ei He la told el me- pentru îndrumare. But I think that story is printed also, but he told me that. And he said that monk was going and fighting against asceticism somehow. I pray and nothing happens. I feel a sinner still. I feel like on a board. I'm falling down because I fight and fight. And he went to Father Sofronie, what shall I do? It's such a heavy fight. Și la un moment dat a venit la el un călugăr care se lupta cu ascetismul acesta și spunea că mă lupt, dar tot cad, tot... Ce pot să fac, Părinte Sofronie? So he was expecting a very deep spiritual answer from Father Se Sofronie. aștepta să-i dea un răspuns foarte elocvent și spiritual, Părintele Sofronie. Father Sofronie, come, let's have a cup of tea. Părintele Sofronie a zis, hai să bem un That ceai. was his spiritual answer. Let's have a cup of tea. Asta a fost răspunsul lui, hai să bem un ceai. And I meet such people, and when they come and I see they are struggling against something which is impossible, I say, let's have a coca whiskey. Și eu am întâlnit oameni de genul acesta care se chinuie foarte mult cu anumite Not to get drunk, of course. Și eu le spun, hai să bem un coca whisky, nu ca să ne îmbătăm, So I bineînțeles. can tell you, that's the truth, I say, how many people became Orthodox with coca whiskey? Pot să vă spun că It's not very classic. oare câți oameni au devenit ortodoxi prin coca whisky? But that's why I'm not a monk, you see. That's why I'm quite black also. But anyway, you see. Nu e o cale foarte uzuală, dar de-aia nu sunt eu călugăr. So this is that freedom Father Sofronie was giving us. I think he was the greatest. One more, then you finish. Asta e libertatea pe care ne-o dădea Părintele Sofronie. That is the greatest gift for our Western world, Father Sofronie, that he ended up in Essex and not in Russia or somewhere, you know, in Mount Athos. A fost foarte binecuvântat că Părintele Sofronie a ajuns în Essex, în Occident și nu prin Rusia. Sau There's another book which is in Romanian, but they don't have it anymore. It's called Gods, Idols and Gurus, Eastern Religions in Comparison with Orthodoxy.
it's in Romanian, but it's out of print now. Mai am o carte, se numește Zei, Idol și Guru. A existat la un moment dat în limba română, nu știu dacă se mai găsește. When I wrote that book, Când am and scris I cartea, saw, because I'm born in 1945, I saw how Europe went down and down and down. It's still going down. I think Europe will be finished now soon, quickly. That either they make war or something, I don't. It's not up to me. But you see, they lost. For their God is LGBT and all this kind. That's their values now in Europe. eu m-am născut It's în true. 45 și am văzut Western decăderea Europei și cred că o să decadă în continuare pentru că pun foarte mult accent pe oamenii aceștia din grupa So LGBT. I said, Father Sophroni, Western Europe is in post-Christianity. They are, it's dead, and it is dead, of course. Și l-am It's post-Christianity. I-am spus părintelui Sofronie, Occidentul e în era post-creștină. And he said, Klaus, Western Europe is in pre-Christianity. Și el mi-a spus, Claus, Europa este în pre-creștinism. So what do you mean? Cum adică? They have never been Christians, they have been Catholic. Pentru că nu au fost You niciodată creștini, au fost catolici. The pyramid of values in Vatican, whereas Christ turned the pyramid over. Acea piramida valorilor în catolicism, Hristos a întors-o cu vârful în jos. You have, of course, Catholic saints also, of course, Există, bineînțeles, in sfinți history. catolici. Saint Francis from Assisi and so on. They were individual, but in the system, he said, it was never Christian, and that's why I mean we Orthodox are the ones we should bring Western Europe. It's the only true faith, our Orthodox is really, it's the only true one. There's nothing else. În catolicism există un sistem, după cum vă spuneam, acel triunghi. Într-adevăr, există și sfinți catolici, de exemplu Sfântul Francis de Asizi, dar noi, ori creștini ortodoxi, trebuie să aducem ortodoxismul în Occident. And how? Being models. Cum? Fiind modele. I want to be a model. Father Sophroni was my model. Christ was the model coming down. So forget that you're Orthodox when you meet other people. Forget everything like Socrates, become zero. Become the other. But when I meet these people, of course, silently, I pray, Gospodi pomiluje, Domne miluiește. Of course, to listen what he tell me. He is important, not me. Da. And he will give me all the time since 40 years. When I listen to them, I become them. They gave me the key to the heart, to win the heart. This is the point. Când vorbiți cu cineva, uitați că sunteți ortodoxi, cunoașteți-i, apropiați-vă de oameni. Eu așa fac, bineînțeles, mă și rog în timpul ăla pentru ei, dar vreau să-i cunosc și să pot să vorbesc cu ei. So don't judge the prostitutes, don't judge the drug addicts, don't judge the LGBT. Deci nu-i God loves them judecați. also. Nu judecați prostituatele, oamenii care consumă droguri, persoanele din LGBT, nu-i judecați. God loves the sinner, but not the sin. Dumnezeu îl iubește pe păcătos, dar nu iubește păcatul. Dankeschön. Mulțumesc. So, or any questions, whatever. Yes, we have another one. Okay. Next one will be €5. Christ hasn't revealed himself to me yet. How can I pray to him and believe in him in this state? I know a lot about orthodoxy, but I cannot feel Christ in my heart, only knowledge in my brain. Hristos nu mi s-a descoperit încă. Cum aș putea să mă rog lui și să cred în el dacă sunt în starea asta? Știu foarte multe despre ortodoxie, însă nu îl simt pe Hristos în inima mea. Am doar informație în creier. Answer, tell him just that. Tell what you tell me, ask him to Christ. Please, reveal. That's what I was asking him. I was asking him. Spune lui Hristos ce mi-ai spus mie acum. Eu așa am făcut. I-am cerut să mi se descopere. I don't know any other way. Prayer saves me now. Liturgy saves me now. I would not be an Orthodox if I would not have the Holy Liturgy. Nu știu că să existe vreo altă cale decât rugăciunea, Sfânta Liturghie. Eu n-aș fi ortodox dacă nu ar fi existat Sfânta Liturghie. Because the more you will see that person, you will see how poor you are. Pentru că vei vedea cât de sărac ești. The more you will hold on to the Holy Liturgy, to confession, to reading books like that, and then God will He wants that. I knock at the door, I want to enter. Of course he wants that.
cu cât îți dai seama că ești sărac, cu atât pui mai multă valoare pe liturghie, pe spovedanie și Hristos vrea să veniți la El. Eu stau la ușă și bat. As I say, God can reveal to you like with a stone, with a cat, with a dog, with God is so surprising. But He will do it. He wants it. He will do it. Dumnezeu se poate descoperi în multe feluri și o să o facă pentru că El își dorește asta foarte mult. The world outside is the realm of the demons. The world has always been like that. Lumea de afară e dominată de demoni, întotdeauna a fost. So as long as we follow politics and television, there are good films, that's another thing, of course. But as we are attracted to the values, to the attractions of the world, with our five senses, Cât timp suntem atrași de lumea de afară, prin cele 5 simțuri, cât timp ne uităm la televizor, ascultăm politică, bineînțeles sunt și lucruri bune acolo, we go from substitute to substitute to substitute to fill our emptiness. încercăm să ne umplem golul cu tot felul de substitute. Must have the latest perfume, must see the newest film, I must have the best food, and all these things. They Trebuie să made am- us prison. Trebuie să am cel mai nou parfum, să văd cel mai bun film, toate lucrurile astea. For me, the greatest discovery that the orthodoxy, let's say the church is a hospital Pentru mine cea mai mare descoperire a fost să-mi dau seama că biserica e un spital for our broken souls. pentru sufletele noastre rănite. The priests, they are not in white like the doctors in the hospital, but they are the doctors. Preoții nu sunt îmbrăcați în alb ca doctori, dar ei sunt doctori. And the pills they gave us is the Holy Communion. Și medicamentul pe care îl dau este Sfânta Împărtășanie. And when we see that we need that, we cannot live without, we could not live without all. People ask me, Klaus, you've been around the world. Where is the best place in the world? I said, Orthodoxy, the Holy Liturgy is the best place in the world for me. Oamenii And m-au that's true, întrebat, it's a reality. Klaus, ai fost în foarte multe locuri. Care e cel mai frumos loc din lume? Și eu le spun că în timpul Sfintei Liturghii, când mă împărtășesc. I would just ask you not to say Doamne miluiește when you don't mean it. Aș vrea să vă cer să nu spuneți Doamne miluiește când nu credeți ce That's a spuneți. real challenge, I can tell you. E foarte greu, pot să vă spun din experiență. Try to say 12 times Doamne miluiește, and mean it. Încercați să spuneți de 12 ori și chiar să credeți ce spuneți. But when you see how poor we are, bless those who weep and bless the poor in spirit, then you can say Doamne miluiește, because I'm poor. Dar That's orthodoxy. când ne dăm seama cât de săraci suntem, atunci putem să spunem că fericiți cei ce plâng, fericiți cei săraci cu Duhul și atunci spunem Doamne miluiește cu adevărat. As long as we have a easy life, everything is easy, but no pain, no gain. That's really, no pain, no gain. If you have no pain, something is missing, I have the impression. Cât timp viața e ușoară, totul ni se pare ușor, dar atunci când dăm de greu, ne este și nouă greu, dar nimic bun nu vine fără puțină greutate. And the whole sense is to avoid pain. The world wants to avoid pain. Și toată lumea încearcă să evite durerea. And that's not Christian. Dar asta nu înseamnă să fii creștin. Okay. I hope I destroyed you enough tonight. Sper că v-am distrus suficient în seara aceasta. With my love. Cu dragostea mea. With the love of Father Sophroni. Cu dragostea Sfântului Sofronii. Mulțumesc. Mulțumim lui Klaus. Pentru că sunt multe întrebări și că vrea să mai rămână, marți ne reîntâlnim cu dânsul după vecernie și în loc de discuțiile noastre o să răspundă la întrebările multe pe care On Le-a Tuesday you spus. will come back and you will answer all the other questions. Yes. Because there are a lot of questions. Free of charge. Da. Fără bani. E marți. afară sunt cărți, dar pe bani, ale dânsului. He said outside there are books, but those should be paid for. Yes, yes. If somebody wants an English book or a German book, I brought even a German. It's German. This one. Dacă vrea cineva And cărți an în English engleză sau în germană, sunt let și me know. opțiuni în germană și în Yes, engleză. yes, yes. Okay, get out now. I sign the books if you want, of course. Vă Yes, semnez yes. cărțile dacă vreți. Yes, yes. Yeah, you. Here you go. Yes. You sign for my.